Grew up without a father, and the surviving grandfather was marked by the war. And then later, through the division of Europe by the Iron Curtain at the end of the 1960s, he passed away, and he never would have believed that it could have been possible to see Germany reunified, that the Iron Curtain, the division of Europe, would disappear, or that the Union would be able to grow in peace. But we succeeded, and this was a great achievement. And this period of peace within the European Union is something special. Even when we might have many other concerns, many other needs, when we're thinking about the functioning of the EU, we must not forget that it is the most successful peace project on our continent, and that the slaughter of hundreds of millions of people ended thanks to it. And as it was mentioned today, we have once again war on Europe's soil. The Russian Federation attacked Ukraine, and it was right and it was appropriate that the EU stood up for the people of Ukraine. We must stand by them, and we will stand by them. Austria is a neutral state, but neutrality does not mean not having an opinion, not taking a stand. War is a crime, and the sanctions are necessary. Solidarity and assistance for Ukraine is a duty, a human duty. But this year, 2024, sees a great deal in play, and will have a great many choices to make. The EU finds itself in a difficult situation. We have powerful competition if we look at the globalization of the world, the US, China, Latin America. And we need to do our homework. We need to look at how we can improve this union, this Europe. And if you move around the world, and if you speak to many people, then everywhere you will hear differing opinions about the EU. For example, we hear that the US is seen as particularly innovative. The People's Republic of China is seen as particularly productive. And the EU as particularly good at regulation. My friends, in my view, as the EPP, we need to do something. We must deregulate, establish freedom so that innovation and research mark the future of our EU rather than a policy of prohibition. If we want to meet this international competition, and we must, because we have exports to do, our products need to be bought worldwide. That means they need to be competitively produced. Well, that means that we, as politicians, must establish the conditions so that in future, too, industry happens in the EU, that enterprise continues to happen in the EU, that those who wish to do this are able to do so, that we permit it, that we allow them to do it, rather than maiming them with regulation, because growth is so important to the EU. And in this election, it is true that a great deal is at play. We heard this from those who spoke before me as well. We can see that within the EU, the parties are radicalizing, both on the left and the right. And this is not good
for our union. That means that it is our duty to take people's concerns and fears seriously. We need to look at why they're turning to radical parties. What can we, as the force of the centre, offer them so that they give us their support? Să luăm în serios temerile și preocupările cetățenilor noștri. Trebuie să ne întrebăm noi, ca forță de centru-dreapta, ce putem să le oferim? Cum putem să le dăm o lume mai bună prin politici credibile, arătându-le că noi suntem capabili să continuăm pe această cale, că luăm preocupările oamenilor în serios, de exemplu migrația, mai ales migrația ilegală. Nouă ne trebuie apărare la granițele externe. Colegul meu finlandez a spus, Finlanda este amenințată de migrația ilegală din Federația Rusă. Trebuie să luăm aceste preocupări în serios și trebuie să luăm în serios granițele externe și să oferim asistență la graniță. Acele granițe au nevoie de finanțare pentru a finanța protecția lor. Avem nevoie de proceduri de azil rapid implementate și trebuie să ne asigurăm că cei care se află ilegal pe teritoriul Uniunii Europene sunt repatriați. Și avem încă o sarcină. Războiul nu este doar prezent pe teritoriul european, ci și în Orientul Mijlociu. De aceea, lupta împotriva terorismului trebuie să fie luată în serios. Lupta împotriva crimei organizate trebuie luată în serios. Și lupta împotriva teroriștilor, islamiștilor, radicalilor trebuie să abordăm cu seriozitate aceste teme. Avem nevoie de securitate pentru că aceasta este baza libertății. Iar oamenii au temeri în astfel de vremuri. Le este teamă pentru că văd ce se întâmplă. Noi trebuie să ne implicăm în lupta pentru securitate și în Uniunea Europeană. Noi trebuie să arătăm că democrația poate fi protejată. Trebuie să luptăm cu antisemitismul care este observat prea des pe străzile Europei. Este datoria noastră să arătăm că aici nu avem loc pentru antisemitism. Noi trebuie să fim solidari și trebuie să arătăm forță ca Uniune Europeană și noi, cei de la PPE, trebuie să comunicăm acest lucru. Și trebuie să fim credibili atunci când ne gândim la viitorul Uniunii noastre. Cât de mari vrem să mai devenim? Serios, cui îi vom oferi oportunitatea de a împărtăși valorile noastre ideologice? Câtor oameni le-am promis acest lucru? De câte ori nu am spus la pupitru că trebuie să dăm perspective celor din Balcanii de Vest? Haideți să nu mai vorbim, haideți să acționăm. Este important pentru Bosnia și Herțegovina nu numai să audă aceste vorbe despre perspectiva lor, trebuie să le arătăm că noi suntem Europa și să le arătăm calea. Nu Turcia, nu China trebuie să-i sprijine pe ei. Europa trebuie să-i sprijine pe ei. Ei trebuie să aibă calea trasată către Uniunea Europeană. Nu numai că o merită, trebuie să o aibă. Pentru toate acestea, avem nevoie de o mișcare pregătită să arate forță. Noi trebuie să demonstrăm aceste valori, nu doar să le prezentăm, și avem nevoie de personalități puternice care să ne conducă și care să
le demonstreze. Manfred, Ursula, voi sunteți cei care ne conduc, dar trebuie să fiți conștienți de un fapt. Noi vă stăm alături atunci când vorbim despre valorile PPE prezentate electoratului, când vorbim despre explicarea valorilor noastre în fața electoratului. De aceea vă urez mult succes la alegeri. Ursula Akarja.